Hai că merge acolo dacă Cotul înăuntru, că te pregătești. Așa, așa, așa. Prinde din spate, cu mâna dreaptă, cu mâna dreaptă. Ține-i mâna de kimono. Trage pe Ține de kimono. Așa, mâneca de kimono. Mereu strânge din picioare, trage pe picioare. Mâneca, nu-i faci nimic așa. Prinde-i mâneca de kimono. Mâneca kimonoului. Scoate-le înăuntru, scoate-le înăuntru. Treci garda, calcă pe el, foarte bine. Foarte bine. Foarte bine. Bagă-i genunchiul la loc. Bagă-i genunchiul. Împinge. Bagă-i genunchiul. Împinge în genunchi și dă-l în spate. Bagă-i genunchiul cu cotul. Împinge cu Și piciorul. stai pe genunchiul lui acum. Stai pe genunchiul lui. Hai, domnul, te cărăm! Hai. Foarte bine. Treci pe partea mea. Pe partea mea. Împingi cu genunchiul. Împingi cu genunchiul. Mai bine împinge genunchiul cu piciorul ăla. Priza! Coboare calma pe genunchiul. Trebuie să ții mâna pe genunchi și te întingi pe burtă. Uite, am plecat. Rămâne București, lasă-mă. Care încearcă să scape de priza aia lui. Încearcă lateral, du-te drept și după lateral. Treci pe o față. Piciorul presc. Și nu mai am lateral. Hai, un ultim efort, hai! Hai un minut, Avi, hai! Ține-l acolo! Nu lăsa să-i prenda! Iorel, bagă piciorul, prinde-l în gardă. Stop! Nu contează! Duci după asta, pe partea altă!